viteză mai bună decât lui Zao. Torres, Fernando Torres driblează, Torres, gol! Gol! Fernando Torres, 1-0 pentru Chelsea. N-a făcut nimic 59 de minute. Fernando Torres avea cele mai proaste cifre la finalul primei reprize dintre jucătorii lui Rafa Benitez. Însă iată-l acum deblocând tabela 1-0 din minutul 60. Eroare în defensiva Benficăi, viteza lui Fernando Torres decisivă. Nu poți să primești un astfel de gol într-o finală de Europa League. Greșeala lui Ezequiel Garay, apoi lui Zao, nu reușește nici el să-l oprească. Ce fază simplă pe mijlocul terenului. Nu avea ce să facă aici lui Zao. Cred că s-a abținut în ultimul moment să nu-l tragă de braț pe Fernando Torres, care îl driblează și pe Arthur. Evită blocajul acestuia. Mult sânge rece pentru Fernando Torres. Omul ratărilor incredibile a avut un sânge rece uluitor. Foarte important al lui Cardoso. Gol! 1-1 și iată-l pe Cardoso, acuză crampe musculare. Câteodată aceste crampe se fac și din cauza tensiunii, a presiunii pe care o resimt sportivii în anumite momente. Iată-l pe Cardoso acuzând aceste crampe, probabil acuzând foarte tare acest moment extrem de important pentru Benfica. A tras pe mijlocul porții Oscar Cardoso, nu și-a ales un colț, a așteptat ca Petr Cech să plece. Foarte hotărât paraguaianul, nicio șansă pentru Petr Cech. 1-1 Chelsea-Benfica. Iată, avem o repriză secundă mult mai bună. Jorge Jesus a privit doar cu ochiul drept execuția lui Oscar Cardoso. Joc, centrarea lui Mata Ivanovic, gol! Gol Chelsea! Incredibil! La ultima fază, Ivanovic marchează cu capul o minge care a plutit ireal. A plutit ireal și a sfârșit în plasa porții. După ce a pierdut poate campionatul în Portugalia, în minutul 92, Benfica pare urmărită de un blestem, pierde în minutul 93 finala Europa League, pentru că este greu de crezut că mai poate reveni în acest meci. Haideți să mai privim o dată. Iată-l pe Ivanovic care se desprinde de lângă Jardel. A fost momentul în care toți cei 46.163 de fani prezenți în această seară pe Amsterdam Arena. Lui Cardoso, apoi cu stângul, a reușit să respingă și se termină finala Europa League. Chelsea este noua deținătoare a trofeului. Și până sâmbătă viitoare deține concomitent și UEFA Champions League și UEFA Europa League. Chelsea își salvează sezonul. Rafa Benitez pleacă cu capul sus de pe Stamford Bridge. Al treilea trofeu european cu 3 echipe diferite pentru Rafa Benitez. Chelsea doar a 4-a echipă din Europa care câștigă toate competițiile intercluburi, Cupa Campionilor sau Liga Campionilor, Cupa Cumelor și Cupa UEFA. Au făcut-o înainte Bayern, Juventus și Ajax, o face acum și Chelsea. Și blestemul lui Bela Gutman rămâne în picioare. O poveste foarte interesantă pe care ați putut-o afla de pe site-ul nostru, de pe digisport.ro. Bela Gutman, antrenorul care a câștigat ultimul trofeu european cu Benfica în 1962, a plecat nemulțumit că șefii nu i-au mărit salariul conform cererii sale și se spune că a lansat un blestem care dăinuie și astăzi. Din 100 de ani nu veți mai câștiga niciun trofeu european. Finală după finală pierdută de Benfica. A 7-a finală consecutivă. Benfica a jucat un fotbal mai bun, dar iată că nu a fost suficient.
L-am văzut pe Jorge Jesus în momentul în care a fost consolat de Rafa Benitez, aproape că i-au dat lacrimile. Ce putere să ai să mergi mai departe. Cu siguranță îți vine să te lași de meserie în astfel de momente, dar de aceea este frumos sportul, nu numai fotbalul, pentru că de mâine poți să-ți creezi o nouă șansă, poți să pleci la un nou drum care să se termine cu bine, așa cum avem atâtea exemple în istorie de-a lungul timpului. Dar numai că mâine pare foarte îndepărtat pentru Benfica. În 3 zile a pierdut totul echipa lui Jorge Jesus. Da, trebuie însă să meargă mai departe. Finala Champions League din 2014 se joacă pe Daluz. Iar această echipă are multă calitate, probabil cu 2-3 achiziții de valoare, dacă, bineînțeles, se vor găsi fonduri. Benfica poate spera, de ce nu, să câștige din nou trofeul Ligii Campionilor chiar pe teren propriu. Bucurie pentru Lampard, pentru Fernando Torres. Au știut cum să câștige această finală. Și am văzut și acel banner afișat în peluză de fanii celor de la Chelsea. John Terry, the captain, the legend. Da, capitanul, legenda. Nu n-a fost în teren nici anul trecut la München, n-a fost în teren nici acum la Amsterdam. Echipa condusă de Frank Lampard din teren, iată, câștigă UEFA Europa League. Facem o scurtă trecere prin studio la Eurofotbal. Pentru câteva minute vă lăsăm în compania lui Andrei Niculescu, al lui Ilie Dumitrescu, Florin Bratu și Mihai Stoica. Revenim aici la Amsterdam Arena cu festivitatea de premiere în câteva minute.